eu sunt Marius, iar acesta este primul meu episod. Sper să vă placă acest episod. Da, ăsta este canalul meu de YouTube, Sica YT. Sper să vă placă acest... Da, unii oameni vă întrebați de la ce vine YT, vine de la YouTube. O să mă găsiți pe multe jocuri, dacă vreți să jucăm și împreună, jucăm și cu abonații, mai multe chestii. În afară de din jocurile care le joc, puteți să jucăm multe jocuri. În descriere puteți să lăsați ce jocuri vreți să jucăm. Adică gen Counter, gen Minecraft, gen multe jocuri, orice joc. Eu o să merg și o să joc împreună cu abonații. Și da, primul meu episod, o să mă apuc de YouTube. Sper să vă placă episoadele care le fac. Ce să vă mai spun? Vă rog frumos, fără jigniri, că sunt un copil, sunt alea, am 14 ani, locuiesc în Alexandria, nu e chiar așa de rău, dar v-am zis, să știți. Și în cazul ăsta o să fac și videoclipuri cu voi, abonații. Na, ce să vă mai spun, cam atât. Numai că ăsta a fost canalul meu, vreau să mă apuc și eu de YouTube ca toți youtuberii normali, fără nu fac pentru bani YouTube sau pentru ce n-avea fac eu. Fac doar ca să mă distrez, să mă joc cu abonații mei. Atâta timp cât o să am abonați, că momentan nu am. Deci cam atât cu acest episod de descrierea mea și toate caturile. Ne vedem data viitoare cu un nou episod, un nou joc. Sper să lăsați și voi în descriere jocuri care să jucăm și o să jucăm și împreună cu abonații. Mai multe chestii, când o să am mulți abonați și o să fiu atât de popular, o să facem și facecam, toate tacămurile, știți? Ok, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut acest episod. Eu am fost Sică. Bye bye.